ziua, suntem în 29 februarie, la 2 săptămâni de când am aplicat metoda Blinov la acest stup. E la a doua pungă de potișor proteic boost, deci a consumat aproximativ 1 kg în aceste 2 săptămâni. Ce am observat la această metodă pe care o testez în această primăvară, Blinov, o găsiți descrisă în filmele precedente, e că consumă albinele mult mai multă turtă proteică, deci sunt efectiv vorace. Și aici s-ar putea să avem un caz de extindere după 2 săptămâni. Cam așa arată rama. Observați și matca, e o matcă tânără de anul trecut. Are deja oat până aici mai în margine, doar câteva celule, cred că se și observă larvele, doar câteva celule lipsesc ca să umple toată rama. Și să vedem un pic ce au pe celelalte 2 rame, dacă este cazul să extindem sau nu. Acestea sunt și caucaziene și poate de aceea au pornit atât de bine, aveau puiet de mult, fiindcă acum 2 săptămâni am găsit albine care eclozionau, albine tinere, deci două rame full cu puiet. Acum observați că eu lucrez pe mer. Cei care ați văzut filmul când le-am pus în acest format, știți ce am făcut. Ia să vedem, au puiet și aici. Da. Deci rama plină cu puiet. Sper că se vede destul de bine. Și pe o parte și pe alta avem efectiv 3 rame cu puiet căpăcit. În momentul ăsta o să lărgesc cuibul acesta, să zicem, interior sau cuib Blinov, care observați că este delimitat cu 2 diafragme parțiale, cu încă o ramă goală, gata de oat, poate puține urme de miere pe care o să le și zgâriu ca să le consume. Așa, pentru a da spațiu când va ieși puietul la căpăcit să poată extinde cu ajutorul lui cuibul. Așa, am închis parțial deasupra cuibului, fiindcă sunt doar 9 grade afară, chiar dacă avem soare, e un pic frig. Și aici e rama care am ales-o să o dau în cuib, vedeți că are o palmă de miere, parțial e și zaharisită, din păcate. Și ce pregătire voi mai face la ramele astea cu care extind cuibul ăsta Blinov? Voi pulveriza toate ramele care le introduc în cuib să fie ouate cu o soluție de sirop moale cu 10 ml de Hive Alive pe litru de sirop. Deci o soluție concentrată cu Hive Alive, în sirop normal se pun 2,5 ml. Și Hive Alive-ul va ajuta efectiv, dacă există ceva germeni pe această ramă, să-i distrugă și le va invita, fiindcă are o atractivitate mare, să ocupe repede rama. Albinele care vor linge acel Hive Alive își vor face și un tratament, între ghilimele, preventiv pentru nosemoză, puiet văros, loc americană. Deci numai bunătăți pentru un pic de pulverizare, uite așa, și pe o parte și pe alta.
O voi introduce lângă celelalte 3 rame cu puiet. Nu are rost să spargem acum acest mini cuib de 3 rame de puiet. Ele oricum se vor extinde și pe această 4-a ramă. Și vom mai completa cu turtă. Asta facem la această lucrare. Așa arată momentan familia. Observați ce căldură scot din cuib. Acum de 30 de secunde am pus folia. Deci ce am făcut, am completat cu încă o turtă și a rămas și cealaltă pentru consum. Acum în 2 săptămâni nici nu va mai fi nevoie, fiindcă se anunță vreme călduță. Deocamdată 2 săptămâni sunt de vreme mai urâtă, probabil vor fi vreun 10 grade ziua, dar cu vânt, cu ploi, cam așa se arată. Deci turta proteică e necesară acum să crească puietul care a pornit bine. Deci avem rama asta unde avem niște rezerve plus cea păstură, cele 4 rame acum în cuibul Brinov, turta proteică deasupra, diafragmele, cele 2 diafragme parțiale peste care pot trece și pe deasupra și pe dedesubt albinele, încă 3 rame aici cu rezerve de miere și încă 2 rame goale cu parțial cu miere sau cu un pic de polen, de păstură din toamnă, pregătite pentru extinderea cuibului. Și așa va rămâne încă o săptămână până ajung să îl verific din nou. Eu am fost Mihai Rus de la stuparu.ro, mulțumesc mult că mă urmăriți. Sper că sunt interesante episoadele astea de primăvară cu dezvoltarea timpurie. Până la următoare întâlnire vă doresc numai bine, spor la vizitele pe care le faceți în stupină și acțiunile pe care le luați acolo. Numai bine! Nu uitați, stuparu.ro înțelege pasiunea și afacerea dumneavoastră. Sănătate!